Hei, salut și bine v-am găsit la un nou episod din Case Clicker. Vom deschide încă 25 de case-uri și după aceea băgem și noi un cuțit, o armă roșie și mai cumpărăm. Da, mă uit la televizor până mi se deschid case-urile. Oh, nu e bine așa. Nu e bine. Să facem ceva să, nu știu, să roșnim mai mulți bani, să... Oh, cuțit! Și după aceea poate vă învăț o idee. Vă puteți face bani. Este foarte tare. Fiți atenți. Nu vă arăt acum încep. Nu. Așa, echipament. Dă-te mai în față. Așa. Contract. Aici n-avem. Poate facem un contract nu de cuțite, cum se numește, de pistoale, nu știu. Și dacă vreți să vedeți ce arme se ascund în acel case, apăsați pe el și le vedeți aici. Poate faceți și noi un contract de ăsta, USPS Guardian. Hai, nu mai erau puțin. AK-47 Redline. Mai și bulbui. Nu vreau să întâmple chestia asta, dar ca aici sau ceva roșu sau un cuțit sau ceva șmecher. Factory new. Options. Era armă mai încolo. Trebuia și arma aia. Hai. S-a dus pe negru, bă! Incredibil. Haide cu cuțitele. Facem acum. Acum facem un contract de roșii. Astea roșii. Uitați ce AK-47 15 euro. Așa și dăm. Contract. Hai să vedem. AK-47. Ia uitați. Wow! Perfect, e bine așa. Face. Aici pe astea 6 case-uri și gata. Mai avem chei. Mergem și cumpărăm încă 6 chei. Repede. Mergem și cumpărăm Phoenix. Aici am 2, 3, 4, 5, 6. Gata, mergem aici. Deschidem și pe astea 6. Cuțitul era... Mă uit așa la televizor și când am văzut că a trecut cuțitul. Da, oameni buni, mai puțin și să dau teza, adică eu acum nu sunt la școală, sunt acasă cu vecinul meu, cu bâzul lui. Hai! Penultima. Și ne dă cea mai proastă armă care o știu eu. Este
Și cam atât cu acest episod. Poate îmi lăsați voi în comentarii ce vreți să ne mai jucăm. Nu pe calculator, dar pe telefon. Jocuri. Și noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!